Bună, dragilor! Vlad și Andrei. Am aflat că faceți tot felul de lucruri naturale și anume că le produceți în România. Puteți să-mi spuneți mai multe, de fapt, ce faceți? Da, noi producem tencuială naturală de argilă, adică la un moment dat am luat o tencuială de pe o casă de chirpici din vestul României, ce a stat 70 de ani pe casa respectivă. Am dus-o la Institutul Național de Materii de Construcții, am analizat-o, am despărțit-o, am împărțit-o, ne-am uitat la ea. După care au urmat sute de rețete și mii de teste și am ajuns la sistemul actual, la care îi spunem Caminota, care include tencuială, finisaj și vopsea de var. Cele două componente le producem noi. Deci ne-am dezvoltat și materialele și linia de producție, practic. Tencuiala este un material grosier care este făcut să stea pe zidărie de cărămidă modernă, poroterm, pe BCA. Adică pe orice tip de zidărie? Da, pe orice tip de zidărie, cu sau fără amorsă. Fără amorsă, în mod natural, stă pe cărămidă arsă, cu goluri sau fără goluri, pe chirpici, pe paiantă, pe toate sistemele tradiționale, deci unde a stat lut înainte, sigur va sta și acesta, și pe panouri de paie presate sau pe clădirile acestea noi din baloți de paie. Avem mulți clienți cu case din bârne de lemn sau, știu eu, pereți din acestea, structură de lemn și termoizolație și placat cu OSB la interior, deci absolut oriunde se poate pune și avem case făcute prin țară în acest sistem. Ce le oferă materialele noastre acestor beneficiari? Păi le oferă contact direct cu materiale naturale care nu emit compuși organici volatili, care au o masă termică foarte mare și care reglează umiditatea. Dacă punem materialele pe cărămidă sau pe pereți de pământ de la casele tradiționale, atunci putem să valorificăm capacitatea pereților de a înmagazina vapor de apă, iar lutul nostru este exact ceea ce face ca transferul de umiditate să se întâmple. Adică dacă crește umiditatea în casă, să absorbă umiditate și dacă avem deficit, să cedeze umiditate în casă. Mi se pare extraordinar că voi nu doar că produceți, dar faceți și cercetare. Cum adică cercetare, Andrei? Cercetare ce înseamnă? Cercetare înseamnă să identificăm o nevoie în piață. În cazul ăsta a fost această nevoie de a tencui casele cu materiale pe bază de argilă. Indiferent că este vorba despre case tradiționale unde oamenii încet au început să afle că nu e ok să pui materiale pe bază de ciment pe pereții caselor, pentru că, nu sunt compatibile din punct de vedere mecanic, în sensul că nu se lipesc bine și de aceea trebuie ajutate și forțate cu tot felul de elemente de plasă, de prinderi. Și doi, pentru că nu permit pereților să funcționeze în continuare așa cum au fost gândiți acele case, adică să existe un transfer de vapor de apă. Și, practic, după ce identificăm această nevoie, am început să ne jucăm cu tot felul de materiale, respectiv, în cazul tencuielii de argilă, să facem diverse amestecuri de argilă, de agregate, asta înseamnă nisip de diferite granulozități și de fibre, în cazul ăsta fibre naturale din paie. Avem argilă, noi o extragem din zăcământ și o prelucrăm pentru a ajunge la acest nivel. Nisip fin cuarțos, nisip grosier pentru construcții și fibră lignocelulozică din paie. Și toată compoziția asta o vedem aici în sac? Da, aici o vedeți, exact. Aici o vedeți uscată în sac. Și așa. Se pune apă peste? Da, se amestecă cu apă și devine așa. Așa este udă. Proaspăt aplicată, mă refer, și aici o vedeți uscată. Iar aici vedeți finisajul și o primă mână de vopsea. Da. Da, e udă. Chiar e umedă, da. Lumea nu știe, dar practic cimentul s-a inventat în 1920, nu? Și înainte varianta modernă. Da. Și există aceste incompatibilități, nu? Oamenii, practic, ei nu știu cum se făcea în trecut, înainte de 1920,
Voi, de unde pasiunea asta a voastră? Că înțeleg că voi dezvoltați aceste produse. La început am dezvoltat niște case cu numele de brand Ecobordei, care erau niște case foarte eficiente energetic și în care am încercat să folosim cât mai multe materiale naturale. Am dezvoltat acolo o tehnologie de pereți turnați, beton de pământ, îi spuneam, care practic se făcea un amestec cu pământ, unde pământul avea rolul de ciment, de lipici, adică liant, pe care apoi a trebuit să îl finisăm, adică să-l acoperim, să-l tencuim. Am ajuns în punctul ăla, nu aveam chiar capacitățile să dezvoltăm noi o tencuială, așa că am cumpărat una din comerț care era importată. Și fiind importată, bineînțeles, și o greutate mare aferente tencuielii a fost destul de scumpă. Și ne-a plăcut tot timpul lucrul ăsta cu materiale naturale și la un moment dat ne-am gândit, haide să vedem dacă putem să facem noi ceva de genul. Așa că am fost găzduiți, am avut un contract de colaborare și de transfer tehnologic cu Institutul Național de Materiale de Construcții INCD Urban Încerc, sucursala din Timișoara, unde am avut un mic spațiu unde am putut să facem aceste probe, aceste amestecuri, să încercăm. Cred că am făcut sute de rețete și mii de teste după normativul german, care presupune să faci aceste materiale, aceste amestecuri, să le pui, să le aplici, să tragi de ele, să vezi dacă se lipesc bine, rezistență la compresiune și diferite alte teste de proprietăți mecanice, unde trebuie să te încadrezi în niște valori. Asta ar fi partea asta teoretică de inginerie, dar apoi trebuie să faci și un produs care să fie practic în piață, în sensul să nu aibă un preț prea mare, să nu fie prea dificil de aplicat, să semene poate la aplicare și la uz cu materialele convenționale. Și toate acestea puse împreună și multe încercări și niște timp trecut au rezultat produsul Caminota tencuială, care a fost primul produs. După care ne-am dat seama că tencuiala brută este primul pas pentru a acoperi pereții, pentru a ajunge la un nivel cât de cât drept, să zicem, cu pereții, dar mai trebuie finisat la un nivel mai fin și ne-a fost deja mult mai ușor cu al doilea produs. A scăzut, pot spune, exponențial cumva timpul de cercetare, deja la al doilea produs, a mers mult mai repede și am ajuns la acest material de tencuiala de finisaj, Caminota Finisaj. Dacă ceva nu-mi place cum arată, dau cu apă și fac până îmi place. Deci nu pot să zic că n-a ieșit bine, da? După care, atunci când am considerat că textura este perfectă, e tot ok, dăm cu zugrăveala și asta este hidrorepelentă. Mi se pare extraordinar, adică nu doar că ați dezvoltat un produs, dar faceți cercetări, adică mai multe produse. Oamenii care caută soluții de genul acesta, cum vă pot găsi, unde găsesc produsele voastre? Adică îi puteți și consilia, fiind la început pentru mulți zona asta, adică mulți nu știu că se produc în România. Da, deci pe partea de promovare încercăm să ne facem văzuți la evenimente, pe grupuri de Facebook și în principal merge vorba din gură în gură, adică un client mulțumit povestește și cum ajunge, alții. cum poate să ajungă să cumpere, de unde știe cât trebuie să cumpere? Cred că partea principală e caminota.ro, unde poate găsi toate metodele prin care să ajungă la produs, inclusiv unde avem parteneri care fac distribuție, care au pe stoc, pot găsi pe site la contact. În principal, noi avem legătură directă cu clientul final, sau de obicei, pe care îl consiliem să poată să-și facă un necesar de materiale, să poată să optimizeze cum să prioritizeze lucrările, ca și perioade, cum să achiziționeze mai ușor, mai accesibil. Dacă ar fi, de exemplu, meșterii, ce ar trebui să învețe meșterii? Ar putea să vină să facă un curs sau... Nu trebuie. Deci noi avem foarte mulți clienți care își renovează casa de la țară și care nu știu diferența dintre mistrie și cancioc și care au alte meserii, nu știu, sunt IT-ști, sunt contabili, nu știu, alte meserii, da? Și merg în weekend și lucrează cu materialele Caminota, care sunt lut, da? Așa. Adică e și terapeutic. Și nu sunt, nu sunt toxice, nu trebuie purtate mănuși, măști. Așa, mai e și un mic tratament pentru piele cu argilă, da, așa.
duminică seara lasă lucrurile, nu știu, găleata la jumate, betoniera pe jumate cu material și pleacă la lucru. Weekendul viitor, pur și simplu adaugă apă, lutul se înmoaie, da, de la apă și continuă exact din punctul respectiv. Și după aia ne trimit poze cu cât de bine s-a descurcat, nu le-a crăpat sau, mă rog, s-a descurcat Dar foarte de bine. unde ar ști să calculeze un necesar? Adică... Pentru asta avem o fișă tehnică în care poate să vadă niște informații. Spre exemplu, la tencuială sunt 16 kg pe metru pătrat per centimetru. Ori câți centimetri grosime estimez eu că vreau, ori numărul de metri pătrați și am un necesar de kilograme. Și asta se împarte la saci de 25 de kilograme sau facem în ultima vreme, începem să facem tot mai mult la big bag de o tonă. Aș dori să aflu, produsele acestea sunt certificate? Da, sigur că da, avem agrement tehnic pentru materialele noastre, emis de Ministerul Lucrărilor Publice. Procesul în sine de certificare, odată ce am avut toată rețeta finală, ca să spun așa, nu a fost deosebit de dificil. Se face practic un preferat, un document în care se descrie produsul, se descrie aplicabilitatea pentru ce este gândit să fie folosit, se descriu niște caracteristici, niște proprietăți mecanice și așa mai departe, care intră într-o comisie acolo la minister, se analizează, se discută și se primește această aprobare pe care ar trebui să o aibă toată lumea ca să vândă materiale de construcții. Mai mult decât acest agrement care e emis și valabil în România, pot să spun că noi ne facem toate testele după normativul german pentru mortare de tencuiale de argilă, care este puțin mai strict, în sensul că are mai multe categorii de teste și chiar suntem pe categoria superioară de clasa S2. Dar de ce v-ați dorit să vă supuneți voi unei certificări mai minuțioase? Păi, e puțin și aspectul ăsta de marketing, în sensul că în România lucru german este lucru bine făcut, dar este și experiența mare care există în Germania cu acest tip de tencuiele. Adică pot să spun că există peste 10 producători de materiale de tencuieli pe bază de argilă în Germania, inclusiv, nu știu dacă pot să dau nume de brand acum, inclusiv Baumit în Germania produce în mai multe locații tencuială pe bază de argilă. Adică e o piață mai mare decât... Nu e o piață de nișă foarte mică și ei nici nu au poate așa multe case din acestea tradiționale, unde chiar ar trebui să faci doar cu genul ăsta de materiale, dar apreciază faptul că este un produs mai sustenabil, cu un consum foarte mic de energie în partea de producție. Mai exact, se consumă de aproape 100 de ori mai puțină energie pentru a produce tencuiel pe bază de argilă decât tencuiel pe bază de varciment, pentru că nu trebuie să încălzești la temperaturi foarte înalte diverse materiale ca să le prelucrezi, ca să le se schimbe formula chimică și așa mai departe. Și toate astea, în direcția aceasta sustenabilă, sunt apreciate, încurajate, ceea ce îl face încet, încet un produs de masă în Germania. Și de asta am mers pe Germania. Prețuri de listă pentru un client obișnuit care și-a ridicat o casă la roșu din cărămidă, să zicem. Vorbim de o medie de încărcare de 1,5 cm la tencuială, un strat de finisaj de medie 2,5 mm și vopsea și ajungem la 40 de lei TVA inclus pe metru pătrat cu toate materialele. Deci tencuiala undeva la 24 de lei, finisajul 7, vopseaua 9. Tencuiala se pune direct pe zidărie, Da, adică exact. nu mai vii cu termoizolație. Exact. În sensul că nu putem să îndreptăm din finisaj. Trebuie să încarci prea multe tone și iese prea scump. Și alt material. E vorba de interior acum. Da, ok, de interior, da. Exact, așa. Bun, iar la casele de la țară sunt mai multe variante. Avem pe site, la secțiunea de informații utile, mai multe decizii pe care ar trebui să le ia un beneficiar, un proprietar de astfel de casă înainte să se apuce de lucrări, cumva ca să-și imagineze ce urmează. Îi recomandăm să se gândească dacă vrea să decoperteze total și să ajungă până la cărămida de chirpic sau până la lemnul de la paiantă, sau vrea doar să facă o renovare superficială, adică să dea o față nouă, un aer proaspăt și să mai astupe câte ceva. Totodată dacă vrea pereții la drept sau vrea forme organice, și avem acolo deschis proces cu niște poze de la case, astfel încât să poată să se orienteze cam care ar fi avantaje, dezavantaje și consum estimat de material pentru fiecare variantă.
și este foarte, dacă cineva zice, dom'le, am 6 găuri de umplut, nu știu, nu putem să măsurăm așa care e consumul de material, trebuie să facă un test, să estimeze, poate să găsească prin EMAG un kit de testare care ajunge în 24 de ore oriunde în țară, așa, și vine un sac de tencuială și un sac mic de finisaj și efectiv poate să facă o probă și să vadă pe un cost minimal, un risc minimal, da? Să vadă cum se lucrează, cât acoperă, cum se descurcă, care sunt timpii de uscare, nu știu, cum arată la final, și atunci se poate să estimeze mult mai bine ce are nevoie pentru restul casei sau dacă începe alte lucrări, în ce ritm. Eu vă felicit foarte, din tot sufletul. Deci mi se pare senzațional că faceți și cercetare, ați creat și un produs care e atât de necesar pe piață și la costuri foarte bune. Felicitări încă o dată!